bătrânețea. De-i bine să trăiești, să muncești și să iubești, să iubești și să o duci bine, că nu-i nimic cu tine. Strânge omul, strânge, strânge, toată viața nu-i ajunge, strânge și agonisește și tot în pământ sfârșește. Verde sos de pește, un părinte poate crește 7-8 copii sau 10. Soare verde sos de pește, un părinte poate crește 7-8 copii sau 10. 6 copii cu mine, nu pot crește 2 părinți, unul pe altul se lasă și de părinți nu le pasă. Dar 10 copii cu minți, măi, nu pot crește 2 părinți, măi, unul pe altul se lasă și de părinți nu le pasă. Cine nu să nu-și dorească, cine are să-și crească, cine nu să nu-și dorească, Ciolănescu! Ion Ciolănescu! Informația 3 kg să trag de piele! Informația 3 kg să trag de piele! Sunt de 4 de fapt! Bagă eu că rischele! Bagă! Foaie verde, foaie de prun, măi, foaie verde, foaie de prun, spune-mi, spune-mi, moș bătrân, spune-mi care-i cum se furmă. Atunci arca-i se hață, atunci arca-i se hață. Când e negură și ceacă, atunci arca-i se hață, Atunci arca